Nu mai am card, nu mai am cardul important și s-a panicat Johnule. Știți cât de nașpa este atunci când vrei să scoți cardul din portofel și îți dai seama că nu mai ai cardul și te gândești într-o secundă, îți dai seama imediat unde ai pierdut cardul pentru că realizezi că ai dat de bancomatul ăla vagabond care îți dă banii și scoate cardul după 15 ore și probabil din grabă ai plecat ca prostul fără să iei cardul din el? Asta s-a întâmplat în Vitan în cazul nostru, dar eu nu mai am card și nu mai am cardul important și s-am panicat, Johnule, să mă răgeac, Sana, am dat să plătim acum. Ghinionist, tristul fericit, obișnuit cu probleme peripii. Sigur ai lipsit când norocul s-a împărțit. Trebuie să sun să-l blochez pentru că nu-i de glumă cu cardul ăla. Și cam asta e ziua de astăzi, fraților. S-a încheiat așa un pic haos. Bă, una dintre primele zile după mult timp în care efectiv m-am simțit trist, mă supărat. Am pus și un Insta story, uite, vi-l pune și voi să-l vedeți, hăți. Dacă nici tu n-ai cea mai bună zi, don't smile. Să vezi ce s-a întâmplat azi pe vlog. Da. Și ce să mai zic? Sper să treacă ziua asta, mă, să bag niște picioare, să scot din mine vibe-ul ăsta nasol și blochez cardul și vă pupă fratele.